Salut, oameni buni și bine ați revenit la un nou episod de MN Survival, sezonul 2, alături de echipa voastră favorită, Mișa și Matia. Exact. Bun. Astăzi vom face grota abonaților, așa cum v-am promis. Și hai să nu mai stăm de poveste și să ne apucăm de treabă. Dacă mai vreți episoade, like, subscribe, știți deja toată povestea și hai să începem. În primul rând, stai să-mi fac un alt târnăcop, că se cam duce încetul cu încetul. Și hai să craftez. Dacă tot aici, iau rapid niște bețe. Okay. Bun. Avem și un comentariu, un prim comentariu și ok. Da, ok, hai să vedem. Stați să mă culc. Nu cred că nu o să fie ceva imens, adică... Bine, intrarea o să fie cam de 5 blocuri, în principiu. Ce puțin așa m-am gândit să fie cât de cât impar. Dar mai întâi să mă culc să nu vină monștri. Ok. Și de aici mai facem un pic intrarea. Nu, era bine. Stai. Să mă gândesc. Să mai prăjesc stone oare? Stai, să văd. Sau lăsăm par așa. Gen de 6 blocuri. Vezi că avem prieteni. Doi? A, nu, e doar unul. Bun. De aici n-am scos întrebarea? Așa. Bun. Hai, vino. Cred că e ok. Bun, așa. Bun. Și de aici... De aici tot în față mă gândesc. Gen... Stai, să văd o chestie. Am putea să mai punem câteva blocuri. Nu mai sparge, stai să văd ceva. Ba, cred că putem lăsa așa, gen... De 5 pe 5, de 5 blocuri intrarea. Da. Intrarea, că încăperea cred că o să facem... O să mai extindem un pic, cu un bloc în fiecare direcție, cred. Bun, cred că de aici începem. Ok. Cred că de aici începem așa, perfect. Dar mai întâi... Bun, deocamdată punem cobblestone că nu prea avem altceva, nu prea avem stone. Da. Adică... N-am mai stat să mai prăjesc stone. Că am prăjit mai degrabă niște fier. Că... Producem destul de prost, ar trebui să mergem și la minat. Da, n-am torțe, stai să mă duc. Am eu. Păi mai întâi minăm. Mai întâi spargem aici. Și după aceea cred că punem toțele. Da. Ok. Stai să văd. O să pun un pic să lumineze un pic, dar o să-mi sparg după aia. Ok. Stai. Stai că nu știu nici eu exact cum să facem. Cred că e ok așa. Gen, fii atent. Știi cum am gândit să facem? Stai că... Asta e că aici nu prea e bine. Da, nu-i simetric, wow, ok. Așa. Wow. Nu, da, eu mă duc să pun niște cobblestone la făcut. Ok, eu sparg în continuare, oricum mult nu prea mai avem. Că grota asta nu știu cât de mare va fi și până la urmă o putem extinde. Da. Am putea face și niște pereți așa în plus, niște rafturi ca să nu fie doar așa gol. Da, adică detalii. Da.
Am putea să mai adăugăm și alte chestii. De exemplu, am putea să punem aici și portalul de Nether. Am putea, da, în centru. Sau să Ori punem în enchantment centru. table-ul. Nu, enchantment table-ul, deși am putea și enchantment table-ul cu asimetrică. Camera. Bun, hai că... De fapt, stai. Ok, bun. Spargem aici dezor. Și vă reamintim un bun, dacă vreți să apăreți în grota abonaților, tot ce trebuie să faceți este să dați la videoclip, asta e clasic, și să scrieți un comentariu. Și să ne scrieți un comentariu, nu știu. Orice comentariu sau întrebare sau ceva, ca să și răspundem la ea, că la comentariu să nu prea avem ce să răspundem. Păi, orice comentariu. Adică nu prea contează. Bine, să nu fie cu cuvinte urâte sau ceva de genul, știți? Da. Adică... Că atunci s-ar putea să nu mai apăreți. Da. S-ar putea să nu mai apară comentariul. Da. Stai, cred că... Stai, da, o mai extindem un pic. Cred că o mai extindem cu un bloc și cred că e de ajuns. Da. Fii atent. Până aici, cred că e de ajuns. Deja mi s-a dus un pic de iron. Eu sparg o de piatră. Da. Să aduc și ție unul de fier? Că mai avem ceva fier și oricum suntem lângă un munte, putem face rapid. Sau dacă îi putem face femă de iron. În episodul următoare, numai că o să fie... O să fie interesant. Aș putea zice. Stai. Fac unul și pentru tine. Fii atent. Jap. Ok. Ok. Și știi cum m-am gândit să facem? Numai că n-am lemn acum. Am putea pune aici, în capăt, niște lemn, adică să pară că susține asta, tavanul. Am putea, da, în locul blocurilor ăstora. Da. Să mai întâi să înlocuiesc. Cred că am făcut prea mult stone. Numai că o să ne ajute și pe viitor stone-ul acesta. Reparăm un pic aici de design. Bun. Și mă duc să lemn să punem primul abonat pe perete. Da. Ok. Momentan torțele vor fi așa. Am putea pune lanterne. Da, ar fi mai bine, dar... Bun. Aici o să punem lemn. Hai că să fac așa niște stâlpi. Da. Ok. Bun. Hai că teoretic am terminat de făcut aici. Tot ce mai spargi? E bine, e bine, e bine. Da, am găsit și cărbune, perfect. Eu iau și cărbune. Deși avem destul cărbune, de ce mai adun, nu știu. Da. Am luat la cărbune eu. Am gândit să punem așa. Ok. Hai să punem și abonatul. Iar primul abonat este Florin. Bine ai venit, Florin, pe peretele abonaților. Let's go! Și dacă vă întrebați, a scris un comentariu, a pus un emoji cu față zâmbitoare cu ochelari de soare. Aia zic. Chiar două. Două emoji, exact. Și îmi place că villagerul ăsta s-a blocat singur în capcană. Wow. Personal am făcut capcana asta, adică fix cu ideea de a bloca villager. Cu siguranță Exact. nu avea scop, dar... În fine. Păi fermă de villager. Da. Ok. Bun. Teoretic am terminat și cu peretele abonaților. Eu zic să ne apucăm și de casă. Da. Care o să o construim la comun. Însă mai întâi să mai văd aici cum mai fac.
Apropo, aceasta este casa mea temporară. A explodat un creeper lângă casa mea, nici nu l-am văzut. Nu cred. Am făcut mai craterul, dar a dat de căul, așa că îl iau. Da, în viață trebuie să privești partea bună a lucrurilor. Da. Efectiv, creeperii au devenit, nu știu, căul finders. Dacă îl lăsăm așa deocamdată. Nu merita mai craterul, dar îl reparăm. Oricum, pe și lângă, adică nu chiar lângă casa mea, nevermind, e aici o peșteră. Și ai spus că, nu știu, am jucat un pic off camera, iar Mati a spus că a găsit în peștera asta un mob spawner. Să nu mă știu, Da, parcă... de zombie. De zombie. Da, deci e perfect. Facem fermă de XP. Da. Da, exact ca în sezonul anterior. Cred că de data asta o să fac off camera, că mă gândesc că știți și voi cum se face. Gen... Un tutorial, teoretic tutorial este deja din seria anterioară, aveți și playlist. Aveți și playlistul sezonului, primului sezon. Bun, hai să începem că, oameni buni, stați așa. Uitați-vă câte materiale am strâns. Da. Jesus Christ. Adică... Hai, da. Să pun și asta aici. Trebuie să tăiem și copacul ăsta gigant. Bun. Hai că mă apuc de stâlpi. Ok. Se pare că era de 4. Ok. Se mai întâi locul. În principiu casa asta e una destul de simplă, adică are materiale destul de simple, adică are în principiu oak. Da. Ok. Eu spară copacul ăsta. Am creat dita mai pădurea lângă baza, lângă satul nostru. Da. Stai că aici era de 6 blocuri. Așa de nasol e copacul ăsta, că sunt bucățile de loguri împrăștiate. Da, e nasol, numai că partea bună e că ne dă și lemn destul de mult. Da. I s-a spart și toporul, grozav. Păi și la mine aproape, stai liniștit. Da, trebuie să facem neapărat roșii de diamante. Da, de asta o să ne ducem foarte curând la căutat. Deși avem diamante. 1. Da. Bun. Hai să Nu mai bun de lopată. Exact. Să vă spun un story time, oameni buni. Când eram mai mic, cam printre primele dăți când mă jucam Minecraft, și am găsit fier, ghiciți ce am făcut cu prima bucată de fier pe care am găsit-o. Am făcut o lopată. Adică, eram și eu la început, adică cred că era 1.8, 1.9, ceva de genul versiunea. Adică, nu eram nicio mare profesionist. Da, hai să vedem. M-am întors cu 2 topoare de piatră, Păi, un pickaxe de piatră. Îmi dai și mie unul măcar? Da. Sau Uite. să păstrează-le tu, nu știu, că tu deși aici pădurar. Uite, stai că îți dau. Mersi. Mersi, Bucu. Oricum ne trebuie lemn, că după construitul casei astea, bine, mai avem lemn ceva. Mai avem, păi asta sunt cam în principiu materiale de care avem nevoie. Da. Ok. Zici că sunt mai mult să mor prin...
Ești maimuță pădurar. Da. Deci îmi vine acum să scot un flint în stil să-i dau la copacul ăsta. Vezi că poate dai foc și la casa noastră. Da. Mamă, dar tu îți dai seama că dacă casa se lovită de un full, de un trăznet, deși nu cred că are ce să se întâmple, că e... La urma urmei e gen, dacă plouă și este lovită de un trăznet și ia foc, focul, gen, ploaia stinge focul, asta e chestia. Da. Dar nu se mai întâmplă, nu știu, abar n-am, bug-uri, chestii din astea și iese nasol. Mă, sincer, dar nu la fel de multe ca pe Bostas. Acum... videoclipul ăsta nu este făcut pentru a da hate la alte jocuri. Hai că... Ok. Cred că oficial am terminat copacul ăsta. Deci și pe Minecraft. By the way, că, nu știu, dacă văd că o să primesc după aia comentarii, să știți că nu mai merge bug-ul ăla cu bundle-ul. Acum e altul. Trist. Adică a ținut, cred că, 2 săptămâni sau ceva de genul. Adică... E asta e. Bun, am deratizat copacul ăsta. Doar trebuie să dai scheluri. Da, am greșit, trebuia să fac un bloc mai sus. Asta e. Mai plantez, am 12 sapling-uri. Păi cred că mai am eu încă 20 în casă. Da, văd că sunt pe aici. Mamă, avem și stup de albine. Așa. Avem chiar 2 stupi. What? Unde? Aici, la copaci ăștia. S-a spawnat singur? Gen natural? Da. Tare. Actually, chiar e fain asta. Da. Putem face și fermă de albine, dar albinele... Bine, te ajută, gen... La următoarele, gen, întrebuințări. Poți face rost de miere, gen să folosești pentru cocul să nu mai oxideze. Sau să faci fermă de zahăr. Da, știu, nu mă întrebați. Da, Bine așa. fermă de zahăr. Nu, pe bune, chiar poți. Da, Adică... cred. Din mierea aia, adică din mierea la borcan, ca să zic așa, poți să faci zahăr și îți dă, cred că 3 bucăți sau ceva de genul. Bun. Da, dar nu prea folosește nimeni, că zahărul în principiu folosești doar ca să faci torturi, cred. Da, efectiv, cu ferma de zahăr facem cofetărie, efectiv. Ființă. Cred că o să fie o pădure pe aici, că deja pun la sapling-uri. Ar fi uite să replantăm mai încolo un pic copacii. Să ne replantăm chiar fix aici, lângă casă. Ok, am găsit. Ok, un Enderman. Da, care și-a luat agro pe mine. Îl văd. Hai că... Uite-l, era aici. Stai că scot și eu. Ia, a intrat în casă. Stai că eu mor între timp. Stai că nu știu pe unde să mai planteze. What? Doamne, nu cred. A dropat Enderpearl. Da,
dacă mai dădea un hit, muream. Mi s-a spart și papucii. Numai că știi cum a murit? Mi-a dat un hit și a murit de la tons, că am tons pe pantaloni ăștia de aur. Ok, asta chiar a fost tare. To be honest. Da. Hai să văd dacă am cumva papuci de gol sau ceva pe aici. Păi nu cred că mai avem. Pe oricum ar trebui să ne facem de fier, mă gândesc. Da, adică eu n-am niciun fier, zero. Păi cred că l-am eu pe tot. Uite, am găsit papuci cu Blast Protection 1. Ok. Ca să iei în caz de... Da, lasă că nu cred că mor dacă nu am papuci de fier deocamdată. Sau uite, dacă tot sunt aici, ia uite. Mersi, apreciez. Că aveai papuci de leather și acum mai e decât leather. De leather aveam? Nu mai știu. Cred că da. Bun. Podea o să facem aici de băci, să nu fie doar Uite unde un Enderman. pe ăla albastru, nu știu cum să zic. Da. Mamă. Hai că te ajut și eu. Stai că are agă pe tine, bine. Toți nescutul. Ba da, cei nervați sunt ăștia. Bun. 2 enderpearl-uri. L-am luat și pe al doilea. Mamă. În ritmul ăsta batem și dragonul în episoadele viitoare. Da. Pregătiți-vă mai bun că se întâmplă lucruri pe seria asta. Ok. Cum ar fi că seedul ăsta și așa e un seed destul de mișto, să aibă stronghold-ul foarte aproape de spawn. Cum ar fi să fie chiar sub village, sub sat. Ei, băi, există o șansă. Am văzut că pe Bedrock Edition se spawnează în principiu sub sate. Știi? Da. Așa mai am nevoie de 5 bucăți de bărci. Oricum, mai aveam, nu acum am văzut, dar e ok. Bun, cum arată deocamdată casa? Mă, tu iei de la mine? Caut saplinguri. Păi cred că avem destui copaci plantați, asta e chestia. Vreau să fie așa mai natural și mai de pădure așa. Ok. Să pară că suntem într-o pădure. Nu suntem într-o pădure, suntem într-o câmpie. Doamne, câmpie, într-un munte, ceva de genul. Da. Deși la ce munți există în jocul ăsta, mai degrabă e podiș. Să fiu sincer. Da. Chiar un munte foarte aproape de noi, cred că fix la spawn, sub care s-ar putea afla un un Ancient City. S-ar putea, nu știu. Gata, am plantat suficienți copaci. Bun. Avem și dita mai curtea, unde putem face o fermă, ori o fermă de morcovi și chestii din astea, ori de porci sau vaci. Ia să văd ce ai construit. Mama, ai făcut cu bărci aici. Păi da. Trebuie să fie un pic mai diversificat. Da. Am făcut aici Da, o mică... Parcă arăta sincer mai bine cu spruce planks. Spruce planks? Sau vedem că nu, acum depinde și cum vom face interiorul. Păi interiorul cred că... Păi m-am gândit că deja folosim spruce. Gen avem deja aici materiale strânse și m-am gândit că să fie ceva mai inedit. Așa că eu vreau să fac aici un mic balcon, numai că nu știu cum să fac. Adică un mic, cum să zic. Am lapsus acum, mai bine. O să mă duc să fac un chest lângă intrarea de la grota abonaților, în care să pun câteva sign-uri și din astea. Ok.
abia aștept să ne mutăm că e dezastru. Sincer. Dar vedem cum împărțim casa acum. Da, are și etaj și vedem, nu știu. Da. Mă gândeam totuși să punem și chesturile la comun ca să avem toate resursele puse. Da, de fapt are sens asta, da. Bun. Că am putea să ne facem un dormitor să fie sus, unul jos, chestii din astea, dar la resurse mai bine la comun. Da. Bun. Cred că atât a fost și pentru episodul acesta, oameni buni. O să vom termina casa off-camera. Sperăm că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade, like și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Goodbye. Goodbye.